Bună seara, Ghini Finit. Este una mare harau satisfacție. Nu mizuim de multul kilo la ziua de azi. Și îți văzut că agonia cât se. Noi admăli fim multe ori perifani cu oameni care sunt mult avzăți tu duniaua aua în România, care adrare țiva, care ajung să rânzeană. Fim perifani cu ei. Am adinai mai multe ori, ații oameni nu și-au hăpare din lumea armonească. Și ni perifansim cu ei, ama nu știu cât ei o spun lumea armonească. Him perifan cu oamenii aței, ni scânță din noi, și avem milie că oamenii aței nu sunt tu cu noi, ama sunt tu altă cohi. Și adrăm una mare alatuse. Agășim oamenii salamii mușați care sunt uniga noi, care bânează armâneaștii, care adari lucruri timirachi, și oamenii aței nu-i tinisim, cu toate că sunt uniga noi. Este că batea noastră că nu știm să-i tinisim aici să oameni. Și minduim că cât putem să adăm să-i scutem aici să oameni de aradă tupare. Și de aceea ne minduim azi să intelisim doli frați Bracea. Ideea este, vine din mai multul firo când Costel Cadaie m-a băgă oară că oamenii adară țiva și noi nu știm. Vreo doar fună ciudete, mi-ți ved la suțată una copie după cadrul ăsta cu Lerli de Zalombo. Și fui ciudusit când se pără un cadru tinirachi. Nu trebuie Costel ții cu el, de-apoi aflai tot permitul și zici că va să vă multul ghine mas putem să avem o mică expoziție cu aceste cadruri. Și aveți aua pe stizmii toate picturile avrate de Gicu Bracea. Asta e cu prota idee. Deftira idee fu a curhi de la calea țea Câmpurun, care fu una famă, de cei care fură tu autobuz, cât se de la kilometru 80 până tu București, Nelly, mă zise poezii armânești, cântă armânești, 80 de kilometri nu-ți dănăsi. Și mă gândeam, eu posibil un om cu actare cuveche, cu actare silă, și care zbânează atât ghinii lucrurile astea armânești. Nu știu câți oameni știu șana așa de la ground stilei să poată să o zică pe din afară. Astea fură ideile de la care ahurhim ta să-i tinisim doile frați. Și avem și un mic ambodiu, că au așa o stămână, s-a spars în chirolul. Au așa o stămână, eram acolo, Andronache, acasă la ei. Și duchim multul magii. N-ai mare harauți, eu avui acolo la ei acasă, este că îi duchii cât natural bânează tu lumea armânească. Și vaca asta este lucrul care lipsește să învițăm și noi. Mulți din noi, cum hiu și mini, va nu hima cât natural tu lumea armânească, va himă cheamă cu vreare, sigur, ama nu le bânăm lucrurile atât naturale. Și de-aia, terminii doi frați sunt una urneche așa cum este spâneți să fie armânești. Astea fură ideile, va zburi în hamă cam multul tu ahuhită. A lăsai chirolul acel de una săhati, ta să puteți mutriți cadurile, ta să le duchiți în hamă. Și cum minduim andamul se adează? Va să avem tot una cuventă, una mică moabete cu Gicu, ca să ne zburească de cum ahuhit să adară cadurile. Și când vă zățem și poezii și cântiții și permite din bana lor. Gicu, hai să ahuhim cu ceva o întrebare mai naturală. Când ahuhim și să adară cadurile? Protul cadru care îl feci este... Aveam 17 de ani. Eram cât ieșit din școală profesională feci. Că la liceu nu puteai să intru prota, că scăpta multe lucruri care nu puteai să le scrii. Și le știa, ca dosar. Și maserai cu nu le aveam. Și la examen am avut priorități
acei care era colectivist, care avea văzută, care avea servicii mări. Și cum nu intrai la liceu, ești Timișoara la un frate de-al lor. Da. Și acolo fezi școala asta de mecanici. 3 ani de zile. După aia mi-angajai și lucram la fabrica de bere, la mașinărie, ca mecanic de întreținere. Și acolo punând un tot armân de-a nostru, un miglinit, ne înscrisim la liceu, la Seral. Și el nădea la un curs de pictură. Și nici mine cu el, fără 2 ori, 3 ori, că de-abia nu mai aveam chirou, că eram și cu sport. Făceam sport de atletism. Și nu aveam chirou ca să mă lucram, nădeam după ce ieșeam de la lucru, făceam antrenament. Câștigai la Ninti să ies din școală, locul 1 la atletism, la 100 de metri, la săritură în lungime, la săritură înălțime, la 1500, că participam la 400 și luai diplome și cadouri, că îți dădeam înainte, dacă erai câștigător, îți dădea o umplură, cu termosi, cu sacoși, fel de este de sportivi. Și ună iară participai și la lupte. Când îți antrenorul meu să se, măi, uite și papa să se forță. Și când tu aflași chiroștii cadului? Și când nești unoară cu el dau ori la destă, este acasă și mine, zici că talentul aveam la desen, îmi făceam pe cărți, pe caiete, desenam. Și vizui tu la con și fii săi. Cei care nu știu mașini dau zboare, aceea este una harmă mult afzătă, care este în Italie, sculptură. Aha, sculptură, nu se află. Este Italia. În Italia. Este tirolul elenist, este un cuvânt de desi, este original, este Xana Andrada. Și penitul, sigur, este cu omul de Troia, care ții cu calul troian, lățăsi la lanță, băgați oară, că aua este țiva ca una păghină, ca una capcană. La lanță nu pislipsire, ama ca una turbie de pedeapsă. La rocare la năpărtiți. Dionii, zei, petricură năpărtiți, ta să-i facă. Aici o atragi după un cadru, putu soni. Carte de istorie. Era o carte de istorie. O atragi că ți dăsi caiva, nu, așa de chestii, ca o de exercițiu. Da, da. Și atunci în apurhie, și după aia feci un carnețel, zici, ce mi-ți fac mine pe armânește, că tot când înțeam la galerii de picturi, expoziții, muzee, nu știu, băi, mi-a legea ochii să ved vără pictură cu armânt ceva, că mulți strani mușeate avem, de este cum din nou cât să văr pictor să facă așa ceva. Și de-apoi îmi fece un carnețel și îmi schițam mine, ți trebuie să fac. Dă-și papa cu picurare. Feci alția cu picurare. Feci aici de-apoi cu muierile care sulioții. Oare ți-țem așa pe Arad? Da, pe Arad. Mi duc cu ți-țem dau zboară că acolo... Acolo e Mandra. Acolo e Cutaro. Dincolo. La stânga. E Chinoțel. Și acolo se are Mandra faptă.
Oi le iubăștea, acolo le aduna și le mulțea de apă. Și acelea astea cadruri chiar de Macedonie. După antologia al Tache Papaci. Apoi Hoara, care îți vede acolo tu mesitu munți în jos, e unica Hoară care este în jos. Nu, Tovale. Hălic, nu se știe. Hoara Hălic. Hălic și apoi este Muntele Caimanșula. Care este Eleambo. Da. Ți vă zic că la dragi după antologia Tache Papaci. După antologie. Asta e inspirat. Bine, ce corabia este, partea este o băgare în mine, ca să vadă și lucrul care îl făcea armâna mea. Cu oile, cu cotarul, cu îndeletnicirea armânului. Așa și zicem că picurarul de acolo are misiți prosuplu a papului. Papului Ianachi Draci. Hai să apucim și să mă cheamă și vă așteptăm și un cântec din dăsul că așteptați cu mare nerăbdare să aveți și cânticul. Sigur, știm că frații Bracea sunt fărșiroți. Afensul lor Miciu este faptul Cândrova. Vine la Oartul România la anul 1916, îmi dau zboarata să găsim și câțe Gicu Adră spunea la seara. Câțe că după 4 zăți când România chiu candidatul acolo și zură Babuc, fără general Tlapogescu. Da, Piața Răcoară n-au, când vine de Macedonie, și Piața Răcoară. Acolo este Hoara Iusamintă și Hristu Cândroveanu. Hristu Cândroveanu, care lipsește zățem, este tot cu Sulin, cu Gicu și cu Neli. Tu 4 zăți viniră ce amurlia Iusfiații Neli, de-apoi cu Gărliceanu, te știi. De-apoi Timișoara, Beșinova. Beșinova nouă. Dudești, doctor, ai zățe, Dudești. Tu țin zăți unul deportat, deportați 4 ani și jumătate, de-apoi Dâlga. Asta e bana care feații și cu una fete care intrăm am multe ori tohapsii și aua era problema cu dosarul. Vă le zici și tu te este în heama ahonia, dar îți duchim în heama lumea tu care crescură. Și mi gândeam să apucim un cântec, poate aici la munti, la munti, da, ca să aducem amintia fendea vostru. Da. Vai plăcăsesc cu Lani Vasil și Alan să v-ați puteți dățețe unge.
voi cu ei, cu ajutor, dar ne-a zis așa. Mai clar, așa ți fără ajutor. Când val vedeți că este ca un hira roșu do pirmitul nostru, val avzâm cântat de afensul a fraților Blacea, am amintuit să avzâm cântat și de-a cu... Da, cântăm un strofă tam. Cu Anastasia, care e nicoata Gicu. Gicu are dau feate, poate să... Mare recită. Și? Nica este oa și... Doi nepoți, unul nepoți și unul nepoate. Și doi liținiri sunt oa. Da. Și doi nepoți, Filip și cu Anastasia. Anastasia. Ia. Munte, lăie, munte, ți-ai moralie multe, achi moralie multe, frânzele scăniăzură, unghieturi sfundire, ai de moralie multe, fug la nimărață, mult-o verenață, ai de moralie multe. Valazăm criticul ăsta a cântat și a persoană, dar mă cheamă m-a abonat. Doi frați sunt ca fi unii asti în altă lume. Eu cunoscut plota Gicu și îl vedeam și multul Isich, Fronim. Neli este spiritul. Este... Nu, că nu sunt întreg lucrurile. Vreau să vă zic și că știu că nu poate sta în multul kilo. Când eram, au așa o săptămână acolo, Măhâla, într-o nachefu, o scenă atât mușată că noi intram și ne ciuduseam de caduri și Neli a huhit să-l cutugusească, fratisul. Zic, bune, nu le-a dragi ghinii, nu sunt toate dar mânești, n-ai mai mare critica și... Cum să se fac cadul de alici? Unii sunt, dacă nu sunt buni. Dar sunt, mai să stai așa să analizezi, ne cheamă, ei se părea că au lipsuri ceva, știi? Este. Unii sunt, de fapt, purtajul, ți-ți dă. Nu trebuie să țin, că țin din Revoluția. Da. Dar vezi că sunt și rămâni pe poți, eram și mine pe Copitancul. La universitate eram, într-adevăr, nu că de aici, dar gică feți și ne scânța cu de noci. Dar era singurul, cred, nu era alt rămân pe poți. Era așa, nu era tine, nu era aici tu, Mila, nu era, și căs nu era alți. Era mini cu ficiorul lui Lini. Și mine nu se nu e nicio problemă. Că nu mine o feși Revoluția. Ei am indus acoții Revoluția. Mine a voi noroc că fui puțin. Și a doua, de tablou, de care să se amene tablou? Vezi, o apare că le vădiei că nu sunt... Da, că uite, să se amoșește tora nu critică. I-am dat... Nu mă scântează. Știi? Că Tosel că nu le față și nu le are, află că sură, știi? Da, și nu, dar... Și tora că-ți dată și piciorii în ea. Vizui, dar nu, și nu avea voie prea mulți. Greții le avea? Greții, ți treabă până cu ghesă. Păi, ați zis că ai vineri din tu... Ei ne zicea că... Ei n-au năzățea. Ei ne zicea n-au, rămân foarte greu. Nu ascult. Isihia, cheamă Isihia. Băi, mă plăcăsesc, nu pot să zburăși. El grecul ne zicea n-au, rămân foarte greu. Că n-au ne venea ca screp, cum să zic, așa scripăm. Dede, dar poate să doi voi bileți acolo. Da, volei. Dar
Acum tu carosa cu boi, pălării. Au orfești Noi nu aveam pălării, am vrut să cu pălării. Aveam cu boi, ciuni, mă, pase, cu tane, ți-am gătit, uite, este. La vorba la Bălășean. Ia mularea boții care vrei să da, dar pe un cărcaș, carosa goală și mularea cărcaș. Bă, nu era a lor carosa, da? Carosa nu era a lor. Avea și noi care se cu boi. Aua iaște el, cu Iarisa și Moșa. Acum mai bine avea faptă cărvane, m-am mult să așezi cu muieri, La mea, am de cu cărvane. Nu, nu. În spate. Ai cărvănare. Ai viață înapoi din țeară. Hai, Cărvănare. E, azi da, cu cărvănare, da, e bun. Nelu, avea și mâini care se cu boi. Ha? Avea și mâini care se cu boi. U greșea o feță plotă și nu știa nici. Ne gândiți, avea care se Că v-a fost tine, v-a fost. Avea, mai el nu știe. Că v-a fost tine, v-a fost. Măi, omule, profesorul nu faci. De la asta. El îl moștenește pe Cristo Cândroveanu, că el era critic de critic, nu? Critic literar și de artă. Neli, va te băgăm să dați una poezie, care mi era aici. Dar uite, eu îmi zic ca mama, că mama desenează. Desenăm. Foarte mult. Mama, dacă avea un carton de aici, mare, nu carton de aici, pe feleu, lui frații un canapeau și canapeau avea de înapoi un de pe feleu. Că au chintisit toate, că au fiații mușată, cu biserică, cu mănăstiri, cu oameni, cu deistă, cu linici, pe alei. Mama are cureață și are 94 de ani. Mama, când văzut că mine pictez, zice și mine știu. Și a curhit și ea, a luat buiei de-a mele și puțea și ea viață. Și-ți vedeți timușată-i lumea asta fârșilotească, și al Neli zică că bine, nu că nu puteam să fac salutare, dar începui să fac și se fești pe cataloază de aici, mai renașeți, Carapavlu făceam, un calvar, cu tare, încăștea canii, vedeam pe podorul, va vedea că va veni. Știi ea, dar... Mai de aici, cu cai, este, nu știu ce, oameni, femei, și va vedea că va... Știți, simt tehnitora că lumea asta fârșirotească este excepțională și ca idee de competiție. Cafi fârșirot, cafi armânt Vasilu Manzeană, cafi fârșirot Vasilu Manzeană. Și zice al Neli de Areava zică poezie și ce cum zice, eu vă zic tot. Graiul Armânescu de George Monu, că tenisim și cu expoziția. Graiul Armânescu, zică cum învițași poezia? Citi și în golă. Îmi plăcut. Când eram în Timișoara, trebuia să fii prieten al cărții, trebuia să știi multe poezii, să citești romane, când îți-am idei. Și ca să iau o insigna și diploma, este de prieten al cărții, învețai, nu există, că nu-mi dădea de armânească. Învețai de Aleminescu, Luceafărul, 98 de strofe, el luțăși tot. Și Indeadără Isigna și este de prietenul cărții. Comunistă. Hai să ți-l Graiul Armânescu cu George Monu. Da. Graiul meu de mumă, graiul meu de tată, vatra mea în ardu ani ți-am pânat. Grai picurărescu de păduri și plai, zbor ți-avzei de gura al pacu și ale mai. Zbor de buță dulce dumizească milă, miurismă de fragă și de trandafilă, lavă de cășiare, boațe de călivă, suflă vindecare a ta dulce livă. Adiliat de Moscu, duh de primăveară, bana-ne cu treamburi ca una fluiară, ți de dor pitrun din noaptea topundii, inima-mi te cântă, mâna-mi te scrie. Stau și să ascultu plângul, jalea și nicolul, îmi ved un cruțiliată în soia ca crițolul. Și mizii ți se arde zborul tău din gură, scumpa mea fântână ți-a n-arga cură. Mâinii poate mâinii de dușmani beudă, snoară mă întuietă,
condă și tăcută. Ultimul vers în cărnici nu știm. Neli, Ce e? v-ați zis timp o poezie doar acasă. O dă-ți machinica, frate, tu. Nu, impresia că mine, poeziile care le știu, nu paradă de asta și le-am zără lumea și nu are caz. Deci zic fără poezii, n-a autora. Poate sudză ghini, neghini, va vedea. Da, da. Dar cum învețai poezia? Tate avea un obicei, ieșea tu curții și mama împultea și tate o avea cu poeziile, cu muzăși care scrise poeziile, și cu cântițele. Știi pe asta, tate mea, îi cânt pe mama, dar cu cântiți, sau îi ză până poezii sau cât ani. Și zăsea una poezie de carte. Chita la biserică, îi zăsea. Și zășu, da, zășu, tu soni după ce de-ai să zăși, tate, care o vrea să tine, o făță așa este? Minima nu știam de de-ai, eram mic, eram mic. Zăsle, mine nu vezi, mi-i ia cartea, zăsă antologia, zăsă ceva, o vezi acolo de care-i faptă, zăsă. Și care-i băga mâna pe antologie atunci cum eram noi, tineri și de-asta? Și ați văd de care iasă și de-aia puțin, care o opa. Și începui să-mi placă puțin. Mai citim unul în Ingațeau, alte poezii care sunt într-o antologie și îmi plăcu este poezii. Și începui să ne înveți, arată. Știi? Și mas mi-a viață că de-a țările astea nici nu vă lăgam. Și așa nu-i chimiți să zboară de care să înscrisi, să neagă alagă de caia asta. Și când vă alagă, tu cărți să vă zic, ia să vedem de caia asta. Vă înceapă să, măi, e bună, Dumnezeu. Așa am învățat mine. Nu v-am învățat în floare. Când eram mici, și deam în casă, de cum e iară, tora și neau, Lampă. ne citea, tate, Da. din antologie. Noi nici nu știam prea multe să citim, mai ales aici de armâneștile, că nu știam grame. Și ne citea seara, permisii, poezii. Și pe naga, atâțăm și noi să le aniurzim. Mai voi să cu una poezie care de isătora, zășu Picuralul Hagidoni. Mai știi unde este? Nu știu toți. Dar vă aveți nume în curval. Vă uite, Picuralul Hagidoni. Răsneagă tu hâgelii, țerdoni picura, duche că vine oara să-i zică pe limbar. Și creștinul după moarte nu vrea să află cale închisă. Ți-ți zățem, iar africă să nu neagă el tu chisă. Tu-și bană și zice singur, faptă m-așa rău, m-aș furturi și minciunare, să-mi iartă Dumnezeu. Furtate-i zice alcoolic, ți-a la soile și doi câini, pe zverca ta la schibă, să le veghi să ni le țâni. Și-ți bași și le trămează, că fuzea când departe, peste n-au munți 7 câmpuri, nu știi bani și moarte. Hai, ia las cu sănătate, să te aducă stămăria. Și stoară iară, Doamne, e frate, vezi copia, nu jale, nu treași câinii, ți-l murgu și ți-l arap. Nu ai frică, îl aveglu ca ochii mei din cap. Și fărtasul omul dreptul, nu trec ne dau stămâni, că se față oile tuti, nu lasă și doi căi. Nu stoară tora Donei, iu duse pistea mare, iu locul zbite seaște și ne puli pe dăpare. Și stindi lungul și largul, duchea tora de bană, că-i dulce să nu-ți veadă, zbănesc pe chelexeane. Matihia nu-i fumută, că ea ți-l Hagidonii, năzuu își vine în hoară de cum fuzi magioni. Când ab de coli zâsii, la drai vezi grosul sloaptă, vinisul ia dracu, el dinții va ni scoată. Smudreare cu boneață, se duc puțin mărcat și trag și una minciună să lipsească să iau jurat. Și-ți duce, o furtate, te-a dus Dumnezeu la tine iar amintea crepam de dorul tău. Și-l dea Doamne de guși și doi sunt de mâini. E, oile neafetare, cum treci cu doi câini?
Nu treabă zise coli, în oaie nu și-ar mase. Ma bană la findias, stea-n pupești cam agrase. În noapte, frate Done, viziunul i s-o rău. Muriși când ai măsești, te luăm-ți Dumnezeu. Că plânșul nu se spune, ții bani la vinul trecută. Și dimineața vindui oile la supli ca să ajută. Dau prazii la orfani, mă făte cu harau. Să ai bani și sănătate, eu una va i-ai dau. I-a rămas imaș mărcatul, n-am mărcul sănătos. Și zâp, a lasă jalea, bânează scăiros. O ții mațini, zise Doni. Actel la mine nu trebuie. Armânul nu se arunde, nu-i burga, nici țigări. Și nărit el mută oala, ți-a oală cu mărcat, de capul al Doniu freații, de feață într-acmuiat. N-afoară, aruncă zgușa, într-ochii sunt de ved. Zbânezi iutoare cu ăla, nu am chefi ca să jet. N-afoară unul întreabă, lei cole, ți-a și ești aderat. Ești ei cu fața albă, că îi sapă indecorat. Deci chiar discutăm. Ne-am spus Aici zice mă dau zboare cum zicești că au șiși, că dar erai matini, invițai tu dau zile. Băi, omule, dacă citeam, nu dau zile poezii mari, un visam floare. Stăteam seara și așa pe opindiști, o repetam. Tot le greșesc, cred. Le citesc, nu intră. Banda să sparse banda. Intră mai și ies agonia. Și o bandă, că se aștează de pe onoare, deci ne streza ceva, să știi că chiar e. Ușor, ușor. Intră mai îndrăsesc cu mine. Intră mai îndrăsesc cu fum. Îți dănăsesc oraș degeaba, făcut și tot oară. E atunci masa necesară nu putea să așteagă cană. Flăcăsescu tu l-ați putit în cheamă cadrul la ăsta, cu Lilicii, care a dat tot Digicu. Și are, îmi permit mult un șar, mi-am că v-au Flăcăsescu Nicu Chira, Digicu, Iana, să zică. E adevărat când o să încurnare, cu 73, m-ați luat la Flăcăsescu? 73. Dar are o valoare sentimentală, într-adevăr, pentru mine. Obișnuia să-mi aducă flori de la piață, mai ales flori de primăvară. Ghiocei, tot timpul mi-aducea. Eu fiind asistentă medicală, mai primeam și eu câte o flori. Bună pe noastră! Deci flori... Bună armânești! Bună armânești! Aici Lilicii de Arihina le aveam tu glastră în casă. Și unele aduse de el și garoafele le avea mine. Și el le mutrea și mine le mutrea și zici, măi, Gicu, și așa pictez, nu știu la care lucra Stunțina și zici, ea immortalizează tine aici Lilicii și nu mai voi vloară să ne aduce alții. Și așa, de Arihina, Ne-ai dai, mă, tu. ascultăm. M-ați nume hârtia ei, nu vă făceam Lilicii, aveam alte planuri. Și l-am pus așa la loc ca să-l mutresc tot că sunt foarte bine realizate. Să mai fie la armânul, vedeți la armânul. Și mai am nica un crizanteme, nu știu, ședința de vară de la țară. M-ați venit la țară, v-am să spun și pe țări de acolo. Și sunt proaspete mereu, da. Și glastra nu se strânge lor. Zână dau zboară, Iana este româncă, mine nu duchi, când eram andronache acolo tu măhălă, nu duchi și întrebai din ții soi astea și îmi zis rotară. Și când o avea rotară, mi duchi. Zâni cum era când era stupăzarea acolo și ți zise că luași mucan. Ne-a simțit în piață la obor și zburam noi așa și eram în lale la ușa așa. Armân. Așa, și mine zice, și lale ți faci, cum le dai, nu știu ți, și zice, armân hiți? Și noi, da, zice, tine hit, tine nu hit, luași mocan, zice. Este sunt picanterii din bana noastră. Noni, zălă când veni și când erai mic și veneai în casă cu buma aia ză. Mine, când cunoscui, eram vițini. Și
când îi cunoscui, deja aici cu deportații se ștersese cumva. Dar tot îmi dau mine seama că ce le mai lipsea? Fețele în casă mușată, erau liniștiți, mai lipsea să-și însoară ficiorii cu dau armâne ca schibă tot așa. Și Dumiță nu le scoase armâne în cale, le scoase muncane. Dar mai târziu îmi dă mine seama că ți vrea armâne. Că mama trăia așa cu nostalgia și cu durerea și nu avea la cai să o împărtășească. Și m-ați luat o nevastă armână care avea trecută prin țitră cură ei și avea și cuscri care avea bânat așa, putea mai ușor. Și ca și cum zăsi, aici să mâncare nu va mi-aduchească vloară că ți trăcui mine și mine așa, deși eram în Cilimean așa, și așa onoară și zăi și zăși, măi mamă, zăși mine, te înțeleg foarte bine prin ții trăcuși, nu crezi tine că nu te înțeleg, dar și noi care rămasem cu casele noastre și nu fum strămutați, și noi avem tragediile noastre în familie, toți bânăm așa era chirolul. Și apoi ai povestit că și mine, în familia mea, a avut una tragedie, a murit una soră, mama mea a avut un accident, a rămas într-un scaun cu rotile. Adică și ea a zis, mine în viața este, mi-aduceaște și pe mine și ea este destul de matură că... Și uite așa, noi de istă și... mai bine. Dar mine eram vițina lor și eram Cilimean. Că era și un șoc când mi prezentă că vas mi-am vestă, că ei mi cunoștea de Cilimean pe stradă, pe acolo că eram vițină. Cum mi-o dus și zis, aici nu voi mine în vestă. Mine lăgeam la televizor la ei, că mi s-a spart televizorul și el era tehnician, că fețe și școala tehnică la zi, ca este numai uțăsi, dar apoi așa și completă studiile, și repara televizoare. Și mi s-a spart în ea televizorul și așa nu cunosc cum vine să ne repare televizorul. Dar șcretul de televizor mai dură până să-ți repară și nești la el acasă, că avea și el televizor, ca vițini. Și nești bine, intrai până seara, să rămână Cilimean. Și moașa lor, care avea 90 de ani, muma lor, mi mutrea și din cap până în cicioare și zice, ți-o țineți fata, este în proastă. Și mi-a zis, nu mai bagi în floară, zice, mă faci proastă, că-și mine ghina oasă română, și mi-e feți proastă. Și zice, Algicu, că noi deja... aveam așa, da, aveam empatia și îi zici, mai zici, mine nu mai bagi în floară la voi, că ți mi față mumă ta proastă, Rajeli nu mi cunoaște, nu știe ce în port și mi față proastă. Zici, nu, zici că proastă, zici, față tinie, că îi certă pe ficior, că ți nu-ți dea de un scam, să stai pe scam. Aici înseamnă proastă la noi, că ți ținem proastă. Deci trebuie să... Deci, moașa era foarte politicoasă și de atunci m-am dat seama că nu eram indiferentă, că mi-e plăcut de cheam așa. Iana, m-ați vrea să ne cheamă, a rămânea la fată cu televizorul. Strecute fata. Știați și voi, până nu vă înveți armâneaște să zbură, nu te dar și mine să-și mai să știu și înveță de apoi, aici este diferența între mine și fratele Mitora. Asta e. Fratele mi feță de licea cu un tablou și mine, că nu aveam cu lilicile, tora cu lilice 27, de câte ori ies pe la cafă, că la este iau, de este cu DJ-ul am plină casa, poni cu tare, zăscă cu pădure. Deci tot portul ăla. Și tora le voi lilicile în casă. El minte, să-mi tăiai, îți duc lilici, să-i duc mâine, tu-și proiești, să-i duceam lilici. Armând cu lilici tu mână. Și viața mama,
a rupt se născăte de curte, ni le băgăt o geantă, eu mi-aveam băgate niște lucruri, ei acolo s-am cumpărat de la shop. Și când este, zice soacră mea, zice, Mirule, n-ai adus niște flori pentru băiuri? Nu am cu flori, zice, și eu n-am, zice, le aduc alte lucruri mai scumpe și bune. Și când ziceați, aia, hoțule, zice, dar ce nu zice, ține? Și mama ne le-avea băgat, pe aia s-a dărară pe mine. Eu nu puteam lelicii să-i dus cu mână bărbat, tenis dus lelicii. Păi ne născând la gheatru. Și zice, ți gheatru când nu-i dăse lelicii, născând? Păi ce zice, eu mănânc cu flori? Nu, pentru fetița, pe fetița ce găsește și ea mănâncă flori? Doar ajută? Nu-i mă, nu că-i Zăse tu minte, nu zăse. nu tu minte, ori zăsă, nu nia. Vă ascântăm siva, când înainte de hima, mi-am sibă un cântec de vrearii. Ama nu știu desi, abzății zăsi Iana, dar n-avea. Când vițar mâneaște, nu mași că-i zăsi Gicu, că mazmi vrei să înveți armânești. Zăsi, voi să știu armâneaște ca să ducheți cu ți zboare, zic de mine. M-ați zăc că vă războr ce eu, să știu. Nu e tare de mine. Avoră noroc. Avoră tihi. Avoră tihi, avoră. Din Voi la fel la Băbăru. De ce mai și are? Hai să ți-am când nu Că ți-am dat, ești da, dar când îi duseam ploiești, masă că te iai în ochii ca sânții. E un nădus, bă. Trebuie să sus rusim cu tare. Haide, aia. Ți s-a răbgăsit aia. Mă așteaptă ți-ai zăsi ca noi, cum vă zic. Mă așteaptă și ca noi zic, dar bă, oameni buni. Vede. Socrul meu era cântăresc de să-l cânta la naie, la toate instrumentele și în fanfara 12 ani. Hai să-ți mai fac când îi înainte de-aia de himă, este cât de livreare. Ia niște livreare. Școala și am să-și... Dumnezeu și ceară. O câmpine e zana de himă moi, uilele. Haide câmpine e zana de himă moi, uilele. Și-oi bolu, câmpine ai moi zana de himă. Dulmici verde că-ți portai moi, uilele. Haide dulmici verde că-ți portai moi, uilele. Și-oi bolu, dulmici verde. Arde moi că-ți portai, oși pe la poarta mea-i trățeai moi, uilele. Haide
Ideal că vine arată să zburăm niște afendia vostru. Balbac, bună și ună să-i abțăm boațea. Miciu Bracea, care până 97 de ani. Muria Oaș, 4 țințeani, îmi dau din nou. V-am adus un cântec care este cu iertare. Îi mai dau care. Poți să-i dau care, da? Da. Fratele lui Căndruveanu și tata Luce. Nu ia tate de Să zburăm o cheamă de afendia vostru, Miciu Bracea. Am intrat în 1912 Cândrova, până în 87 de ani. A drămărat la Hapsi de mai multe ori, de 3 ori. Diu avea doar cântare, că avea numai doar cântă, am și si scoală cântiții, s-a dat. Adică tati, nu? Păi sigur că el nu pe viitor, celimente care era tine, că s-a adunat bărbații de la nume, la este, învățam. Nu mai asta. Și învățam. Noi cum învățăm? De la un la altul. Năzeam pe numă, de exemplu, năzeau ații ca mămării, năzeam și noi. Și acolo ațam de apoi cântiți și începeam să-i cântăm după ei. Și noi. Și ne vine Rada Nao de apoi, după ce ne feațe mămări, au ușat numai se retraseră și năzeam noi. Pe numă, altă văgină ficiorii. Feastele sau pădare, sau nitii din astea. Că eram gași, năzeam flăcăii tuți, de la un la altul. Și înțelegeați că era și ca un întâlnire de ghizaie, veneam la cel care zbura, de apoi lipsea scântă, nu? Da, dacă era
ca să cântă tu speradă, că când o hurghea, nu știi, că nu măcă. Ți-aia era pe masă. Mâncare. Gura la bărbați făcea prăjiturile țele și zătelante, ca născânzi ieri, cum era de este, și măsline, și mai avea, ne mânca și șoțelera. Dar restul nu mânca. El de la unul la an, cânte, se cade ca să cânte. Și apoi începe cu ghizaia. Deci, Gine stea cu un cântic. Ghizaia e ca pedeapsă, e? Ca pedeapsă. Care zbura când cânta lantul, să dea fost cântă. Îi făcea unoară observații și de apoi înapoi zbura. Trebuie. Și uite așa se învăța de la un la alt, cărțile la nume. La nume învăța. Nu trebuia cineva să facă școală cu tine sau... Dar tot când era tiner și vrea să se însoară sau să se mărită, trebuie să aibă un cântec, dau... Te la înveastă. Să le știi, bă, te la înveastă. Masip în veastă, vezi că te bagă socul, tu să cânti. Și așa ce făcea? O băga, ia să văzăm tora de asta. Cântă și înveastă. Cânta socrusul, cânta aninte, ți cântec știi, zicea. Păi, cântec, păi... Eu lua socrusul și ea trebuia să-l duc. Cântecul, știi? Feciorul, vezi lui Corbe că va vine oara să te însori. Da. În viață, cântec. Să ai cântecul tău. Să știi cântecul tău. Și îl vezi, mine când eram un paranteză, un frate de-al tate, trebuia să susească, să logodească. Ca să achitesească așa la mine. Aici găsesc. Și l-o învița. Măi, viața ți-le cânte cu esutora. Așa nu învățăm, țin poate mine văz nu șpată, nu știu ții. Cânța, își repeta ca de seară, el, o coțe cu tate, cu nu știu ții, cu milierile l-o învăța. Și mine eram ca Filip, manicu, ca Anastasia era. Și îl învățai cântecul că m-a repetat de câte ori. Și după aia, cum cânta și făcea repetiții, cânta și mine. Lăi, Corbe, înveță, Gico, înveță cânte cu tine ce faci? Că nu ieșea, știi? Lăvâi ea. Ia mă treabă. Și eu luam mine, cânta mama și mine, eu luam cântecul, știi? Deci o cățai de nip. Știi cântec, țin pat mine, vă și șpată. Adică exact cântecul lui. Ca să ne cântec de la viață. Nu avea darul de cântare, dar trebuia să înveață un cântec. Și avea Borgia scântă în oară. E bun, trebuia. După aia, Gana, înveța și alte cântece. Dar unul trebuia să-l știi, bă, cântecul lui. Cântecul ăsta ți l-a văzut de a avea o istorie a horia, câțe. Este un CD care e și Franție, la anul 1980. Atunci a venit de la Muzeul Omului de Paris, adrară Xităxet Preaua, aflare legătură cu Cristu Cândroveanu și cu Chira Manțu și ajunsiră la Slătinean, la cui i-au dat voi repetiții. Și cântecul ăsta care l-a văzut de Neavra, este afensul lor cu Tache Cândroveanu, cu fratele de Cristu. Cântecul ăsta este pe acel CD ieșit Franție la anul 1980 și CD adrat de Muzeul Omului. Este un CD care adră cunoscut lumii. Cum era Afendi Augustu? Cum se arăta? Era un om liniștit, un om bun, muncitor, cum zice. El mai mult lucră așa foarte mult în viața lui. Și era ca șef de echipă tot în el, avea rămâni de noci de lucra la fermă. Ba făcea un gard la Văsiu, avea acolo, la Porți, la Deistă, mai inginer de acești, pe un place să se... O echipă săra. Da, face. La Batoză, șef șerar. Îndrățea șirile, găsea sămoșiate, sus răsoană, scadă sau cu taie, nu știu ce. Dar apoi oații vine în București, lucră la... Bine făcea silozuri de țelea cu locul saluta. Acolo era foarte greu. Cu silozuri? Da. Acolo lucră cu mine. Știi, hai să...
Și după aia vine în București, lucră la magazinul alimentara pe Iancului, lucră cu acel Alcoti, Fratius Alcoti. Nu, Prota era la Fortuna. Nu. Nu, după aia la Fortuna. Acolo lucră prima dată la Deist. Și după aia deschise Fortuna și pe Victoria Coți și Liga Poștă. Și era șef de salon. Am și cadrurile lui de aici tot. Îți descurcă, el era bun în matematică de aici, foarte bun. Și gospodar. Era și un umor fin, ușor sarcastic. Da. Și noi tate nu ne vârghea floare. Mama ne vârghea, mama ne vârghea. Mama venea de noi întotdeauna, tate lucra. Dacă îmi zicea că vă vină tatăl tu, eram sub toată. Și am văliți așeții și dacă ne făceam că dormim pe Dumnezeu. Iar noi în Breastele, când auzeam că vine tata, nu eram în doar, eram în picioare. Și aveam umbră mai de aici, și știi, rece era. Nu trebuia să glumești cu el. Glumii, atât, nu de aici, nu de aici. El era un serios, ca tate, Moizeu, și ca fratele animamii. Ianaca și are unul dintre ei, casați era mai reței. Și că iar. Fund. Pe ei m-am ei, ațelul Ianaca și are ștate, masa era conducători a unei țări, azi țara Baira, știi cum Baira? Pentru ei nu făcea nimic pentru ei, ei era săraci. Dar pentru oameni își dădea silința să facă orice. Hai să ținem o poezie dată de Afentul. Întâi vă zic că eu îmi dau zboară, măratul adră 3 ore a hapsii, adră 1,37 de ajung cu Ianachi. Da, Ianachi, da. Dar m-am amânat în cheamă după ți făcut la șcherii, îmi zăsit că fu Craiova. Și ați adit sonii oară Timișoara, când nu fu luatul ținzăt și zu... Ei, atunci eram noi, ne cheamă mări, eram tocmai dintre noaptea și o luare. Când vine de luare, erați, nu, tu casă. În casă. Era noapte, era de seama. Și cum fu de voi? Experiența asta. Tine aveai 8 ani, tine aveai 6. Da. Tati era atunci pe la salonul de dans, eu era Beșinova, era în casier, știi? Intrarea, nu știu ce, în salonul de dans, nu știu ce, și tati s-a ocupat de aceste lucruri. Și ei vin în libertate, dacă faci pușcării la legionară de este, tot ăla era urmărit. Și dacă noi stăteam în casă cu nemții, n-avea toate 2 camere și restul stătea nemții. Și apoi era ușa între neamț și noi, aveam băgat un dulap așa, ușa închisă și n-aveam probleme. Și neamța avea și un ficiu și un feată. Și azi vineri noaptea, era ora 12, 1 noaptea, și o băgară pe neamță, că zăsina că fuții pe gura tate în caz de ceva, sau să întreabă dacă e în casă sau nu e în casă, că să știi băgare treaba. Că să ne ușa. Și băgară pe neamță zăse, doamna Olimpia zăse, domnul Dumitru a venit acasă, zăse. Da, a venit, zăse mama. Leni n-a venit încă, zăse. Leni era n-a venit încă, zice. De aceea m-a întrebat dacă a venit Dumitru acasă. Și mi-a zis că tata e în casă, imediat ușa deschisă, ți-au prins în dulapul și intră în casă. După care pătură în cap. Un pătură în cap al tatei, noi scoase în capetele private, cum eram așa și mătream un bani și poți. Băgat un dublu, o mașină mică, le-ți-au un dublu. Mașina ea, că i-a băgat în față. Da, e doar pătura, ți-au o luare. Pătura, de-aia de raportii se pare, o avea tate la Neisă, nu? Nu la pușcărie, da. De-aia de pătura, dar e băgat în față. Deci, după acasă, la educare mutul, în 7 grade, erat mas și voi doi cu mama și era un cadru dat. De acasă. Atunci, hapsi adrăună poezie, alas ne cheamă el sudză, că Miciu Bracea, dar poate va tipul găsesc cu sudză stine. Ne cheamă Slavă. Noaptea, cu soarele și răseara, cu fiii Miciulă și noi pe Certicara.
Mătrăsniță Libra învelită cu iare, vântul în steaua ofițerul de cărtare, el luminează celulă și ei, ca o încăldilă aprinsă-tă ei. Stau și mergeusesc, și ochii tot la ea, pare că vărgească se dă câțiva în ea. Searde și răpoase, de hală, de departe, ce tot mai zburăști de lumea la șecate, ce cazi de la mine, vrei să știi de acasă, ea să îmbutul ghine, atâtul este o oamă, sfântul tău vor. Voi sunt destinitor. Și poate să-ți dau zboră și tu un vițaș. El nu ți-țea în casă? Nu, ți-țea de mame, a fost și noi o căță într-oară. Că nu e mare poezie și ține. Câteva spune la asta. Deci asta este adevărată tu ahapsii? Casă, da. Și vă spun să-ți povestesc. El era cu la Ianache, Sușaiu, și acum era și profesori mulți, prefți, toate judaiste. Și când ofențe ateistă poezii, Ionescu, care era profesorul Ionescu, o văză. Și ne iese la Caratana. Caratana era și închis și el. Așa, și Caratana, e zis al Caratana Ionescu, zise, Caratana zise, vreau să-mi faci o poezie și mie, zise, uite, Brace a făcut o poezie, fă și tu una mie, zise, o poezie. Și lucrează Caratana poezia și o lua, zise, o citi Ionescu. Și când o citi, zise, nu-i ca lui Brace, zise. În fine, Înapoi să lasă noaptea cu soacră și tora seara, scutit din celula și se lăctrăsește cara. Mutresc cu petferită îngârdită cu fiare, ved una steau pe țelul în depărtare. Ea luminează, celula se hie, ca un candilă apreasă pârnie. Stau și liripsesc cu șochii tot la ei, pare că va îngrească să înțepe ceva în ea. Se de una boață, de hau de departe, ți tot m-am întregi din lumea la șercate. Ți vrei de la mine? Vrei să știi de acasă, ea să-mi putu schimbi? Apecto este oară să-mi tu stuvor, zburăsc cu tine și ochtează cu dor. Doi a tăi ficiori să joacă de una parte, el tot mă se întreabă, când vă ghinitate? De ruta ta dadă, din nu vește minte. Se înclină la icoană și te candila prinde. Aceea ca să ajute cărăzita smire, stitor la fumeane și la tani putere. Zici mai rapid, așa că ei am... Dar știți, zățeam că aveți în casă un caiet de la Afendia vostru cu multe poezii. Da. Și gestul că va chiar și una Borgi, poate să scutem caietul ăsta cu poezii. Da, vă ne scutem, trebuie scoase să-i așețe, știi? Că tati scria foarte mărunt, litele foarte bune. Da, nis. Și nu poate economii la carte, la caiet. Tati, dacă scria una scrisoare la un furtat din Timișoara, sub Bărbătașii. O scria în poezie. Și zicea, ore furtate, ația carte, cât e nică, îndeasă tu zboară, dar o dusit zboară, știi? Și ațel, apoi nu că zicea, și ațel și făcea poezie. Era, nu știu, de istoric. Care din voi doi v-ați zis când dau zboară de sora voastră care muri acolo, Barbara Tusescu, Dâlga muri. Dar noi eram Rota Cacomeanca, eram Ezerul. Și după zi... Și după zi a vostru la drumul poezie știi... Da. Uite, nu visai poezia soră. Că masul zățeam plângeam, știi? Și așa și mi se acasă, că domnul, la cântițe, la poezii idealiste care le simți așa în tine, știi? Dramă. Așa? Și câte ori ne chindoresc, așa nu mai pot să deiste, știi? Îmi zisit că Afendia vostru îngrețea și când o avea careva în tragedie, ginea la el și câfta să adară cântic, nu? Să adară
Sigur, scutea el. Scutea. Nu venea. Nu câfta ei. Nu. Îl scutea el. Noi aveam o situație de asta. Că un vecin de acolo avea neasă Constanța la Fras. Fiața era un Iisus, un suseare. Și Pala. Da. Și totodată, el și zură la nuntă acolo sau era la un suseare, domnule. La suseare. Și până tahina aproape și zură acolo și de-apoi stați, nu odihniți, le cheamă și de-apoi ascultiți. Nu vreau, puțin. Și minte să ajungă la București, la Coșereni. Losomul și s-a gândit de un om. Vădămă... Doi. În viața fratisul și nepos. Un nepot. Și el sculă cârtii? Adră cârtii? Ștate. Viața un cânte. Și l-a cântat. Parcă este tu... Este, cânta. La oatul înregistrat. Costa, parcă era tu găseale. Este, dar nu s-a mai Virginia. Nica nu-i de numai, nu știu care e, sunt cu Inghiț. Nica nu și găsează, știți lumea, tot tate ori fapte, dar nu avem o visată. E cu carte, e cu... Așa că, aici este. Poezie, noi avem rămâni de noci, cum era de naiba aceea, scotea timpul imediat. Cum era Statina, Aușu, da, vineri unoară, de aici era una iară, așa, și vineri te numai tate, nu mi-au parcă. Statina. Da, și Iorgi Statina. Și zice, ori ți-ți bate în eliberație, scoase cânticul, Himtul Casa Micel Brace și care îi prinde cânticul. Doară, imediat acolo, cânta. Găsează. Vreau să zic că primul lucru adrat și cu colaborare. Doamna Maria Beza a avut ideea să adaugă un catalog de expoziția asta. Nu avem atât multi cu iertare. Care va, poate să zburască cu doamna Maria să desigur să poată să ia un catalog. Cadrul sunt adrate de Costel și discul va hărsiți de el. Hai să zburăm de cadrul ăsta care e minim măchip sicătul de Crota. Este cornul de Zalongo. Știți, este zborul de Republica de Suri, de la Sulioți. Și de Polimul care a fost atunci la anul în 1803. Pătusonii i-a închesiră turții, fuțiră de acolo mai multe lumări. Și una din tațealii lumări fu apotrusită. Una aluntă acolo și mlerele tasmocadă tu mâna turcului, pătusonii acățară un cor. Și una câte una sarcară hima. Cu Cilimeancu, cu care avea... Tot cu Cilimeancu, care avea Cilimeancu. Arunca copiii și arunca și... Cum la dragi, că este pătusonii un permis care te cutreambă și... Păi te țeară cadrul că când citi Prota povestea, trecut pe minte, zici, că aici trebuie să-ți iare, zici, că este una dramă. Cadrul ăsta i-a dat, au și 30 de ani. Păi da, are 300 de ani, 300 de ani. Prota făceam pe carte, pe schiță. Făceam schiță, nu știam, știi, zona, nu știam cum e astea acolo. Și hai să fac munți, hai să fac horile ațele care se ved acolo, cu munte, da. Și zici, hai să fac eu să alum tăt, au andios, și mugerele cam apizeană, că ele se dădea, după cum citim mine acolo. Și mască știi că noi nu vă n-aruncăm, mască chiar la noi n-aruncăm. Nu, când vizură că chiar, nu, el era, nu se minduia că va chiar. Dar când vizură că turții anăchisesc și pe naga-naga ajunseră
la ultimii luptători, atunci moașa care o lonin de coră, se fiate, se nu cădentul mâna lor. Și el o ninte și a mie și corul și s-a rocă prota. Și de-apoi atunci s-a rocat. Acolo, tu cataloga o altă s-a aflat și un cântic de Aestul Lucru, de Cornul de Zalonco. Vreau să vă zic că are și un altul cântic, eu sunt adusi aminti numele la două bulieri, Despa și Mosco. Erau din fumearea Gocearii și Geavela. Geavela era... Geavela, care de el îi mărducea. Da. Cât kilo țăru Aestul cadru până să la dai? Vă plăcărsesc cu... Aveți în cheamă răbdare, că nu v-ați mai ține multul, să avem tineri. Păi... Nu-l față... Prota la Curchești, a Curchit lupta, făceam... Până stămână, făceam 2, 3, 4, de-apoi că eram și cu lucruri, nu puteam să stau mași pe el. Când veneam acasă, când nu tot aveam chef. Și inspirație. De-apoi mai făceam câte ceva. Ia să mai fac aici cu calul. Hai să mai fac hai să fac furie, hai să fac gionile acei albe, în veastele. Mergi. Pe anaga, mergi, durează, că dacă ai servici, vine acasă, faci de mai stai, mai faci câte ceva. Stai cu mândrești, nu poți gândi de aici. Străcura aici cu Revoluția, v-ați prins de ani. Și ninga mai am câte ceva să mai fac, dar nu-ți vețește. Nu-l bați pe geamă, tot mai îndres. Zghinică de ună inspirație. Hai să ținem un cântic, tora să-i spunăm în cheamă oamenii și Durișa noastră răbdare, că e un cântic Giunescu și mași la voi l-am auzit cântat salame și cu piră. Este un cântic... Îl cântăm cu toți. Durișa noastră răbdare? Cântați-mi voi doi și vă cât vă spune. Ia, și Ină și două. Hai să nu zic că nu... Hai boală lângă mine să stai tot. Lângă mine, vrei cu dăvăr. Că ne vânim, că ne vânim. 3 fări și rost de adun. Bună lumii. Cu care o luăm? Ați el programa aș dori, nu? Durișa noastră răbdare. Și de-apă poate să ținem și ațel cu 2 rămân. Și cu fel, să aveți chef, îi cheamă. Începem cu rufei. Am chiar cu rufei, dar să ținem scântii giunești. Rufei cât soră ei de ori, peste-i mărați-i plavucori, și ei de ori pe noi să frați, ne aflăm pe căiuri vântălat, nimal ajunge-i asculat, voi joi ficiori, și ei de ori pe noi să frați, ne aflăm pe căiuri vântălat, nimal ajunge-i asculat, voi joi ficiori, Vasal lăgăm noi munții toți, pasil de ploi și vin pe toți. Măcând o scrima nostru zbor, vasipă spun căzut din nor, ca este mana de ficior, și așa vrem noi, Măcând o scrima nostru zbor, vasipă spun căzut din nor, ca este mana de ficior, și așa vrem noi, Pasal lăgăm noi munții toți, pasil de ploi și vin pe toți. Măcând o scrima nostru zbor, vasipă spun căzut din nor, că este bana de ficior, și așa vrem noi, N-aveți să vine sânții voi, nu hiți armăi, nu hiți ca noi. Și atunci acum te va lăsați de toți dușmani, ieșiți călcat, i-am luat sufletni și aminat, cu joi ficior. N-aveți să zâne sânții voi, nu hiți armăi, nu hiți ca noi. Și atunci acum te va lăsați de toți dușmani, ieșiți călcat. Durișa noastră răbdare. Durișa noastră răbdare, până când o
fumei, alor fumei, tare auzi picior mânghere. Zduși șapta lor fumei, alor fumei, viserii scoși, culia spar, cu cărțile armănești iar. Viserii scoși, culia spar, cu cărțile armănești iar. Caii fapte mult marmână, sus cu arma lui Trumân, a lui Trumân. Caii fapte mult marmână, sus cu arma lui Trumân, a lui Trumân. Ca-ți bea de bani de găsește, ți-i potrivit inimile armânești. Ca-ți bea de bani de găsește, ți-i potrivit inimile armânești. Nu-i chirol la țelții șteapă, cu blestem voi-ți n-ați spărați, voi-ți n-ați spărați. Nu-i chirol la țelții șteapă, cu blestem voi-ți n-ați spărați, voi-ți n-ați spărați. Vreau să îndățeți să-mi dau o zboară, vă protestesc cu mica aia mă răbdare, că nu v-ați mai ști de mult. Îndățeți să-mi dau o zboară din chirolul când erați cu ansamblu. Cu Slătineanu. Cu bandul și Un ansamblu cu mândusit prota de Gică Bușdoveanu. Bușdoveanu, de acolo de Cristian Bandu. Ți este mult interesant. Noi, băturile care mutrim să intrăm după areia armoniști, după Obțățânau, n-am avut tihea asta să avem un comandar care să aibă praxe muzicală. Doi, asta era zânatea lui, era un și intrat acolo tu anii 70? 70. 70, 71, 72, Vedeți și 73. cadrurile care le avem, Da. parcă le creați. Apoi era și Cenaclu. Cenaclu, George Muru. George Muru, de Atanase Nasa. Da, da, foarte... Uite, o lovesc George Muru din Val. Nu lovesc, nu aveți. Zânea Oameni de noci mări. istorie. Asta bună pentru Soneva, de fapt. Chiar Să-ți-vă mamă. venea profesori din țara de oasă, din Banat, din Ardeal. Vinea și ținea profesori conferință. Iar mânami. Eram în ore foarte mică când era discutări mai mult pentru Timotei Cibaru. Timotei Cibaru era... Voi erați în cheamă trecuți, dar mai mulți era maniți tu. Maniți, da. Nu eram și... Nu eram trecuți. Dar voi așa și fosă, nu de... Nu vă duceați în cheamă desiți așa că erați mamări de lanță? Nu, păi din contră că... Care nu asculta, trebuia să asculte. La un pliscu. Eram o... Uite, eram în dansuri, mai vine Nelu Pitu. Nelu, dansatorul mai balerinul, vine eu pe tribună, fiat înapoi, că de aici știa profesorii care era de dansuri și început să dansăm, adică jucăm macedonește, ca noastră, dar joc mai de este schimbat de niște treburi de acolo. Cum elegante, știi? Așa, să mai abdățești și ceva, știi? Coregrafie, dar să... Și cu pedicură, și eu un timp acolo, dar știi cum sunt panoci? Ia doni acolo și când va vezi că în dansul dar intră pe uși și ia alea și fete. Dar voi Gică nu găsea, că avea una parteneră Gică, Zoia Carabaș. Și Zoia, n-ai gândit tare, tac Gică după cap. Noi jucam, făceam joc acolo și ea... Da. Și eram însurat, eram de extra și... Bă, ce faci? Doar jocul ăla, jocul ăla, te iau de pe el. Nu puteai să văd, nu știu că ție... Nu ne-ați totuși că își vedea interesul, bandul săracul, era un ficior foarte bun. Nu, păi... Și la pian, melodiile și... Dar cu rămâni cam greu să faci ceva.
Zore cu disciplină. Zore cu disciplină. Greu. Dacă nu luară costumii, nici nu dea costum, vizităm spectacol, organizați seama. La Rapsodia Română aveam spectacol. Vreau să-ți iau Nu, ați fost Gudovan. Nu le mai tăgem. Care Gudovan. Ne luau toate costumele. Aveam reghighis costume, dar ce costume mușate. Știi fiate, știi ficiori. Și le luară aficiorul și nu mai le deci. Și la noi sunt dejauri de vară. Vine costumele la școală la comas. Mas nu mă trățesc pe mine pe listă primul, poți că domnul Gudovan cu tare, el participă și el se interesează. Nu dădea bine. Vreau să zic ceva tip chirolul acela, hai să-i luăm și nițele îi cheamă scâtă, că rămărați le cași de ei. Ia, veni, nu mai vede și stau în jur. Doi scânte, doi. Ia, veni cu viață. Hai, din nou, lăsăm cu poezie de capa. Ce scântă de poezie, nu? Poezie, dar poate v-a scântă și unde stau în jur. Dar minte nu va fi că amândoi au șate cum e greu, ăla-i mă fratele meu, toate oasele mi dor și aducesc cu căvalor. Haide frate, hai și voi toate să mergem pe speranță să ne aflăm nebane alte. Dar voi, dar poate să știi cum cilechi, vei? Anastasie, tare, tare. Uzi-l frânză.